Am 2 cai, 2 vaci, 10 porci, găini, 15 găini, rațe, grădină. În grădină punem cartofi, deci tot ce ne trebuie, morcovi, ceapă, cartofi, porumb, lucernă pentru animale, am holda de lucernă, avem pomi, prun, meri și peri, cireș, vișini, da. Deci tot ce trebuie la o casă de om, da. Miora je vlastně stará dáma, která žije v malé vesnici Izvola, což v překladu znamená řeka neboli potok. Poprvé, když jsem ji navštívil u ní doma, tak to bylo před 9 měsíci, kde nás přivítala hrozně přátelsky a naše přátelství stále pokračuje a díky ní jsem mohl poznat, jak krásné Rumunsko je. Takže tanty v překladu znamená tety, které vlastně žijí ve vesničce a spolu dohromady se schází s ostatníma dámama, staršíma dámama. Takže je to hezký, že mají takovou malou komunitu a můžou se scházet. Exista văcar, exista căprar, deci avea satul turmă de capre. Chiar așa căprărușul chema pe, așa îi zicea. Pleca, ieșea omul dimineața cu animalul pe care îl avea, capră, vacă, îl scotea în drum și îl ducea într-o anumită zonă și venea văcarul sau căprarul și pleca cu turma în locurile de pășunat, unde erau stabilite, pe izlazi, pe unde erau stabilite. Pleca dimineața, venea seara. Vacile, numărul vacilor față de ce a fost, e cam la o treime, dacă nu mai puțin. Să zicem, hai să zicem o treime. V období před Vánocemi je teda jedna z tradicí, jsou zabíjačky, kde se konají vlastně tady v té vesnici a jedna rodina nás pozvala právě vidět celý ten proces, který se koná v jejich baráku, kde se sejde celá rodina, přátelé, příbuzní. Takže to velká událost tady v rodině a připravují se na tu zimu, takže zavařujou, připravují se, zabíjejí to maso, ty prasata. V počátku jsem byl hrozně nervózní, protože i když jsem vyrůstal na malinkém městě, tak jsem neměl možnost vidět ten celý proces. La vârsta de 11 ani m-a dat la meserie, în vacanță. Și am învățat meserie de la un bărbat și o femeie. Lucrau amândoi și m-au învățat meserie. Și pe urmă am lucrat la ateliere mari. Erau 7-8 ateliere în sat. Și cam că toate fetele trebuia să aibă covoare. Când se căsătorea, trebuia să se cunune pe covorul lor. Adică fiecare în biserică trebuia să aibă covor. Acum nu se mai caută atâta, decât care mai vine așa, pentru câte o vilă, pentru câte, așa, nu se mai... Poate reiese înapoi moda să se poarte înapoi covoarele, ca și înainte. Că sunt... E păcat că nu învață fetele în ziua de azi să facă și... Asta e, nu vrea. Mai repede calculatorul. Avem tradiții, avem dansuri populare, oamenii fac mâncare tradițională, foarte multe lucruri care se întâmplă, însă eu nu sunt foarte conectată cu lucrurile de acest tip, pentru că pur și simplu nu sunt interesată de asta, nu am timp și am alte pasiuni. S-a făcut la Palatul Culturii, la Ploiești, așa, am fost invitat acolo 3 zile, așa, la o expoziție cu vânzare, meșterii populari din județul Prahova. Am fost la o expoziție la București, la Muzeul Satului, dusă tot așa,
tot expoziție cu vânzare. Am mai fost așa, prin târguri, anumite, bine, mai înainte, nu acum. Și cam asta nu... Într-un sistem ca și foiul. O să le arăți. Eu fac, da, adică amândouă. Facem parte dintr-un grup Comara Vie, care cântăm. Am mers și la București și la Favorit și prin țară, unde suntem invitate. Da. La anumite zile ale Da. unor comune ne invită și atunci plecăm cu grupul. Da. Bate vântul frunza lin, lin și iarăși lin. Le club des retraités, il est super actif. Ils se réunissent chaque semaine pendant 2 heures tous les jeudis. Et nous, on y va assez souvent parce que, évidemment, les anciens sont une mine d'informations pour nous. Mais aussi, on y va parce qu'il y a franchement une super ambiance. On a l'impression, les vieux, ils savent vraiment bien comment faire la fête. Tandis que de l'autre côté, on voit les jeunes, à chaque fois qu'on parle avec eux, ils sont là, oui, mais en vrai, au village, on s'ennuie, il n'y a rien à faire. Bref, j'ai envie de leur dire, allez faire un tour au club des anciens parce que... Că dă bine să chemăm oameni de vârsta a treia care sunt pensionați, să chemăm aici undeva, să începem să socializăm, să se dă vorbă, să ne vedem, să ne punem problemele importante ale comunității, să le punem pe undeva pe o hârtiuță, să dăm primarului, pentru că de obicei toți acești oameni seniori au fost oameni de vază ai localității noastre, au dus greu comunității noastre și ieșind la pensie, au rămas oamenii cu animalele în curtea lor acolo și ei se retrăsă în matca lor. Eu am căutat să scot undeva, să beneficiem încă de cunoștințele care le aveau și de pregătirea lor, să-i folosim în folosul comunității. Când în cap de mitea cuie și îmi bate în talpă cuie, Dumnezeu la cer o suie și de-a dreapta lui o puie. Iar eu aș plăti pomană și-o dea Domnului la satană, că a ajuns un pic cum suie, bine a fost și rău amuie. Piese de teatru, dansuri s-au făcut, cântece, avem fete care merg la pregătire, se pregătesc pentru ieșirile organizate de clubul și de Căminul Cultural. Da, Izvoarele și noi Homorâciu. Citesc foarte multe poezii de toată mâna, de toți scriitorii, de toți poeții. Vivo en una casa típica rural de la zona junto con otros 4 voluntarios. La casa es de una planta y a lo largo del tiempo ha ido siendo modificada. En general, las casas de esta comuna, lo que más me llama la atención es que tienen tanto el baño como esa cocina fuera de la casa principal para evitar malos olores. Los habitantes tienen una fuerte relación con sus casas. Prefieren empezarlas desde cero en lugar de comprar una que ya está construida. Y siempre que pueden, siempre que su economía se lo permite, esas mismas casas o se van ampliando o se van reformando. Incluso aquellos habitantes que en su momento han migrado a otros países, lo que hacen es ahorrar ese dinero en el extranjero para poder invertirlo más tarde en la construcción de estas casas que tienen en el pueblo. Por ejemplo, una de las tantis tiene parte de su familia en Italia y lo que está haciendo es
ahorrar ese dinero ganado en Italia para poder seguir ampliando esa misma casa que tiene aquí. Y lo que están haciendo es que su propiedad como casa está al final de esta finca y lo que se encuentra al principio es otro edificio en el que está construyendo un restaurante familiar. Porque pretenden que en un futuro su familia se pueda dedicar a mantener ese restaurante en el pueblo. Aici este o construcție pe care am dobândit-o în câțiva ani. Am cumpărat mai întâi o casă bătrânească pe care băiatul meu a dărâmat-o și am construit ce să vede. Eu, practic, vin în urma unui război pe care l-am avut în familie. Mi-au fost alături copiii, fetița și băiatul. Prin bunătatea lor și prin traiul pe care l-am trăit împreună, am putut să dobândim această construcție. Deja o parte din construcție am folosit tehnici tradiționale. De exemplu, tavanul este făcut cum se făceau casele înainte din bârne. Eu n-am făcut casa din bârne pentru că e din zidărie, mai rezistentă în timp. În schimb, tavanul este făcut din bârne groase de brad, cu chiutuci între ele, cum se spune în termeni din ăștia tradițional de construcție, și podul este lipit cu pământ și cu baligă de vacă, mai puțin de cal. De ce? Așa se construiau înainte, pentru că pământul acesta amestecat cu baligă dă voie lemnului să respire. Dă voie lemnului să respire și atunci nu mai putrezește lemnul. Trăiești, ține și 100 de ani. Asta spuneam, stăm acum și mă gândeam că de fapt legat de arhitectura asta locală, nu s-a pierdut acum în ultimii 20 de ani de când trăim în democrație. Adică s-a renunțat imediat, cred că după război, când oamenii au început să înlocuiască ce aveau casele mai vechi, cu case cum e și casa mea cealaltă, adică case din cărămidă, n-au mai folosit piatra, acoperite cu țiglă, adică nu și-au construit casele noi păstrând arhitectura veche, adică să le modernizeze, să le facă, să fie mai mari ca suprafață, dar pe o arhitectură tradițională. Treptat au renunțat complet. Casa asta are aproape 150 de ani. 150. Să vede. O să facem remedieri, dar atâta are. Așa. Da, atâta, 150 de ani. Da. Și am păstrat-o și casă cum e asta a mea, nu are nimeni. Că mie îmi place să fac inversuri, da, da. Eu mă simt bine aici. Adela está muy conectada con el bosque, en su pueblo hay bastantes bosques y a ella le gusta mucho siempre que puede ir allí, siempre nos lo ha dicho. Ella va 1 o 2 veces a la semana en invierno y en verano va casi todos los días. Cada vez que va al bosque ella recolecta madera o plantas para dar de comer a la cabra y para guardar para el invierno, para hacer fuego. Y también le gusta mucho ir al bosque porque allí ella encuentra inspiración para escribir su poesía. Una vez Adela nos llevó a uno de los montes de Cernest y nos contó la leyenda que hay en esa colina en la que la gente cree que pertenece a una antigua fortaleza dacia y que hay un tesoro enterrado en el lugar y todavía hay gente que va a buscarlo, aunque nadie ha tenido suerte nunca. Cât ai trăit pe pământ, vreau să fluier și să cânt. Fluier cânt în casa mea, nu la masa altuia. E atât de scurtă viața, nu știi când se rupe ața. Omule, nu sunt din lemn, în viața mea nu te chem.
Dacă tu nu vrei să vii, nu ești om, așa să știi. En Esquiules hay un parque que, bueno, es un poco raro verlo ahí porque está junto al bosque. Y el parque es bastante bonito, tiene un escenario, cabañitas para ir a hacer picnic y mesas, pero es un tanto raro cuando llegas al pueblo y ves que en el camino que te lleva a la montaña y al bosque hay un parque artificial. Sunt îngrijitor de parc și mi-e drag. Dacă am lucrat în Gherghef la flori, mi-a dat Dumnezeu să fiu angajată tot cu florile, să fiu îngrijitor de parc. Mi-e drag de ele, mai ales când înfloresc și le sap jos și le pun apă, parcă zici că vorbesc cu ele. Așa mi-e drag de flori. Așa am avut, așa mi-a dăruit Dumnezeu. Mi-a fost foarte drag. A început construcția acum 10 ani. Construcția s-a făcut cu fonduri europene. Prima dată a fost un pic controversată acțiunea asta, pentru că la o casă omul își face prima dată ceea ce îi trebuiește imediat, într-un mod imediat. De exemplu, atunci când s-a construit satul, erau majoritatea ulițelor neasfaltate, nu exista canalizare, nu exista și nu există dispensar, un lucru foarte important pentru orice localitate, așa. Pe timpul lui Ceaușescu aveam dispensar. Acum, pe timpul acesta, nu a reușit să avem așa ceva. În ultima vreme școlile au fost dotate din punct de vedere material. Dacă e să facem o comparație între ce avem acum și ce aveam acum, să zicem, 30 de ani, s-au schimbat multe lucruri în bine. În primul rând avem sălile mobilate, mai sunt băncile vechi care arătau ca niște mobile din Africa, de multe ori erau uzate și nu erau funcționale, pentru că nu puteai să lucrezi de pildă cu copiii pe grupe, pe echipe, în sfârșit. Faptul că avem încălzire centrală în majoritatea școlilor din zonă. Tot și iar legat de mediul rural, cel puțin din punctul meu de vedere, dar și al unor colegi, la noi acum cea mai mare problemă o reprezintă scăderea populației școlare. Acum este coordonator, în altă poziție. Apropo că vorbeam de tradiții. Păi dacă satul se depopulează, ce se întâmplă cu satul? De unde, cine să mai mențină tradiția? Pentru mine asta e un semnal de alarmă. Eu nu sunt deloc optimistă. Dacă veniți pe strada mea, avem foarte puțini copii. E și cazul nostru, noi nu avem copii, dar sunt foarte puțini copii, iar persoanele tinere nu mai sunt plecați toți. Deci noi o să fim pe strada asta peste puțin timp o stradă cu pensionari. Și așa avem foarte mulți pensionari și pensionari singuri, pentru că copiilor sunt plecați la Ploiești, la București sau în străinătate. E o realitate. Astea sunt problemele cu care ne confruntăm. Studiez marketing în limba engleză la Academia de Studii Economice din București. Și aș putea ajuta la promovarea asociației, după ce termin facultatea, iar eu mă văd undeva în domeniul online, al dezvoltării online și a publicității prin intermediul social media. Procentul de tineri înscriși la Universitatea București care provin din mediul rural este de 4%. Procentajul tinerilor care trec prin programele noastre și merg mai departe la universitate, fie la București sau în alte părți, este de 100%. Curba de Cultură este o organizație de tineret
Este una dintre foarte puținele organizații din România care gestionează și derulează un program de centru de tineret. Just act like you didn't hear that. What are you doing? Really? Sunt zile în care vin la curbă doar pentru că am chef să văd oamenii de aici și ca și cum aș ieși pe afară. Și sunt zile în care vin pentru activități, pentru întâlniri, nu știu, workshop-uri. E super interesant să cunoști oameni care nu sunt din România, care gândesc diferit și să afli despre tradițiile lor, obiceiuri, stereotipuri. E ca o portiță de a vedea afară. În caz că nu călătorești prea mult, vezi prin ei. I come from France and I've decided to come to Romania as part of a project that is an EVS project. So EVS means European Voluntary Service. So I'm here as a volunteer. The idea is to have non-formal education activities. So we try to have the kids learn something without being super formal and without replacing the teachers, just doing games and songs and having fun. Last weekend we had French morning. It was to celebrate what is called Semaine de la Francophonie, which is a week where all the people who speak French try to speak more French and to promote French. So we had this very French morning with French breakfast, and we had a movie from Quebec to try to promote this diversity of French languages and show that it's not only the very proper French that you would learn in schools, which I think is also related to the idea of having non-formal education. We also have less formal French. Qui est le frère? I can start to speak in Czech. Am și eu voluntar în Serviciul European de Voluntariat în 2012 și acolo am lucrat timp de 6 săptămâni cu niște tineri cu oportunități reduse. Am avut, de fapt, timp să mă gândesc la lucrurile pe care vreau să le fac mai departe. M-am întors înapoi, încă nu mi-era foarte clar și după câteva luni de reflexie, de făcut planuri, m-am gândit că am putea să începem un program de activități de tineret și de voluntariat aici în Izvoarele. Proiectul este o idee pe care am avut-o mai de mult, de identificare a comunității ca o comunitate aparte în zonă și de promovarea comunității. Ne-am gândit la o cercetare etnografică în comună care să scoată în evidență stilul de viață al oamenilor, care este foarte special și este foarte special nu neapărat în România, cât în Europa. Este un stil de viață aparte. Iar stilul ăsta de viață foarte aproape de natură, foarte aproape de lucrurile de bază, de zi cu zi, nu este foarte specific și nu mai este întâlnit în alte țări în Europa. Rezultatele proiectului, rezultatele directe, palpabile ale proiectului, au început deja să fie, de fapt, un website de prezentare, un documentar video, niște materiale video de promovare a materialului mare și o monografie culturală a comunei. Îi spunem monografie culturală pentru că este o radiografie a vieții oamenilor și nu este o colecție de date istorice despre comună. Mă bagă în goală, plângenile mă omoară, șapelelelele lelișoară.
Yeah, I need to move. But now you are not covering him. But am I in the picture? Yeah? Okay. You also filmed me from two cameras? No, just one. Why? Because you're the future president.